Bă, suntem aici cu bicicletele cu băieții. Hai, început să filmez? Da. Să filmez? Da, bro, hai. Și cu mine. Cine ți-e telefonul când te dai? Hai, bro, nu contează. Hai, mergem? Îl pasez mie, bă, mare primul. Hai, bro, duceți-vă unul. Îl dăm aici în panta asta foarte tare. Foarte puternic dezvoltată. Cu bicicletele aici. Acum numele, că... Hai, bro, du-te tu, Mario. Deci Mario, Denis și Nicolas. Și Remus. Și Remus, da. Al doilea. Hai, bro, du-te. Bă, dar îmi pasez... Hai, Vere. Remus, fii atent, puțin acolo la sucur. Cu gura închisă, bă. Hai, du-te. Hai, du-te, Nicolase. Haide. Hai că stau eu ultima. Bun, deci acum a venit ăsta înapoi să mă filmeze pe mine, bă. Hai. De să nu mori. Am așa. Am murit de 2 ori deja. Hai, du-te! Bun, acum vine Nicolas cu bicicleta lui grozavă. Vezi că iară, că acum moare. Hai că l-a murit. Mă, mișcă-te mai repede. Așa. Și acum... Remus. Uite-l. Mai bine mă, mai bine mă dau jos cu bicicleta. Mamă. Hai acum. Acum pe Denis. Hai, Denis, ei! Hai, bă, du-te! Vino! Lasă vaca în pace. Bun, deci... Acum urcăm pe aici pe un drum mai abrupt o leacă, uite băieții. Prima oară îi filmez eu. Și hai să vă arăt prima oară cât de abrupt e, cât de abrupt e. Leacă aici nu mai poți să urci, că e mult prea abrupt. Stai, bro, să dau. Deci, da, uite-te o leacă. Uite-te puțin că dă. Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut? Ce mă filmez? Deci cât de abrupt e. Se vede, nu prea se vede, dar e foarte abrupt, vă zic eu. Acum hai să mergem să-i filmăm pe ăștia. Bă, vă zic eu când să veniți. Acum mergem aici. Mamă, cât de abrupt e aici. Așa. Și îi filmăm. Da, de aici cred că se vede bine, da. Și ăla e decât un val de la așa. Hai să vedem. Hai, băi! Hai, hai, hai! Hai, bro, dă-i și tu! Hai! Hai! Așa. El mai încet o leacă. Acum se... Ok, acum se dă și Remus că noi ne-am dat. Ne-am dat pe aici așa. Ia uitați pe Remus. Se vede. Gata! Ia uite-l. Ia uitați-l. Flash-ul! Bă, cam asta a fost și video. Vom veni și în altă zi cu video de aici. Și v-am pupat.